Uite, bunicule, ți-am făcut un desen. Oh, Bianca, asta e foarte drăguț din partea ta. Lasă-mă să văd. Ești tu cu mine mergând la carnaval când te vei simți mai bine. E un desen prost. Scuze, mamă. Nu o asculta, Bianca. Uite niște bani, du-te și cumpără niște înghețată pentru amândoi. Ok, o să-ți aduc niște înghețată de mentă cu ciocolată, bunicule. Drag, drăguță. De ce ai făcut asta? Nu îi nevoie să vadă asta. Bunicule? A murit. Ce? Toată lumea moare. Eu mor, tu mori. Nu te vei uita legați de asta.